tu, Vasile, în seara asta aici în plasmă. Colegii zic că e un iPhone 4, dar dacă ar fi iPhone 5 pe televizor oricum nu s-ar vedea că e un pic mai lung. Ideea e că ăștia de la Apple nu prea mai știu ce să facă ca să vândă și ei produse noi, că nu prea, nu? Ce s-au gândit? Ceea ce contează cu adevărat e softul. Și ce ar fi, de exemplu, dacă de la iPhone am trece la iHome? Adică să ai casă, cum ar veni, și inteligentă pe deasupra, care să primească comenzi de la ce? Ați ghicit? De la iPhone-ul tău, că în felul ăsta mai facem și noi un ban. What can I do for you? I'm coming home, Lily. Preparing the house for your return. Cu un astfel de sistem speră Apple să convingă cât mai mulți clienți să cumpere iPhone-urile și iPad-urile pe care le produce. Este vorba despre casa inteligentă care reprezintă de fapt un soft care are rolul de a automatiza practic cam tot ce se poate automatiza din casa unui om. Bineînțeles, este vorba despre proprietarii care au casele echipate cu aparatură de ultimă oră capabilă să se poată conecta prin wireless la telefonul mobil. Prin noua aplicație dezvoltată de compania americană, utilitățile casnice vor putea fi practic controlate prin iPhone sau iPad, care vor avea și un rol de telecomandă. În felul acesta, proprietarii vor putea porni aerul condiționat înainte să ajungă acasă, iar lumina se va aprinde atunci când se deschide ușa de la intrare. În plus, casa viitorului va da posibilitatea celor care vor folosi softul să pornească sistemul de încălzire pe timp de iarnă, astfel încât acesta să ajungă la o temperatură optimă înainte ca proprietarul să ajungă acasă. Deși compania nu a dat publicității detalii tehnice despre software, specialiștii cred că proximitatea va avea totuși un cuvânt de spus în succesul cu care vor putea fi controlate online și integrat toate echipamentele casnice. Asta pentru că este greu de crezut că electronicele și electrocasnicele vor putea fi activate de la distanțe prea mari. Cei de la Apple au anunțat că sistemul pentru casa inteligentă va fi bine securizat, iar confidențialitatea celor care îl folosesc garantată. În acest scop, iPhone-ul și iPad-ul se vor conecta numai la un număr precis de device-uri cu care Apple va semna parteneriate, ceea ce înseamnă că se va crea un sistem închis. Pe cât de spectaculos pare, proiectul celor de la Apple nu este totuși ceva nou. Și acum există aplicații nenumărate pe App Store prin care din casă se poate conecta telefonul pe post de telecomandă, astfel că un sistem audio, de exemplu, poate fi pornit dintr-o altă cameră dacă există conectare la internet. Conceptul de casă inteligentă este un domeniu la care lucrează și alți giganți ai zonei IT, precum Samsung și Google. Samsung a lansat luna trecută serviciul său de casă inteligentă disponibil în Coreea de Sud și SUA, iar Google a cumpărat compania Nest, care produce obiecte ce se conectează la internet, cum sunt termostaturile. Anul acesta Google a reușit să detroneze Apple în topul celor mai valoroase mărci din lume. Deci noi mai trăim în viața noastră dacă telefoanele astea fac totul pentru noi. Siri, fă aia, Siri, fă aia altă. Moise, ce naibii mai faci? Mă duc să mă culc. Noapte bună!